seara, doamnelor și domnilor, și bun găsit la o nouă ediție a emisiunii Artă cu Suflet. Sunt Mioara Iovculescu, fondatoarea Academiei de Artă Handmade București și vă dau întâlnire în fiecare duminică seara de la ora 20, aici pe canalul Tele7 ABC. Îi mulțumim sponsorului nostru, Curatos România, pentru sprijinul acordat în realizarea acestei noi serii de emisiuni, astfel încât să putem să ajungem în casele dumneavoastră cu povești despre artă și artiști, despre cultură, dar și despre subiecte interesante care ne ocupă viața de zi cu zi și care ar trebui să ne preocupe pe fiecare dintre noi, astfel încât să reușim să creăm o societate mai bună, să ne educăm copiii așa cum ne dorim și peste ani și ani să ne mândrim de ceea ce am reușit să realizăm în această viață. Și pentru că tot am adus în discuție copiii, invitații mei din această ediție, din prima parte a acestei ediții, sunt doi tineri foarte frumoși, doi frați, care au cochetat cu arta, cu literatura de când se știu, pentru că de mici au început să scrie și să creeze diferite obiecte, să picteze, să sculpteze. Așadar, le spun bun venit alături de noi Mariei Popescu și lui Teodor Popescu. Bună seara! Bună seara! Bine v-am găsit! Mulțumim! Mă bucur că ați dat curs invitației noastre, că v-ați făcut curaj așa să veniți în fața publicului larg, pentru că, dincolo de faptul că sunteți foarte talentați, voi sunteți și copii foarte modești. Nu vreți să epatați, nu vreți să ieșiți oarecum așa în lumina reflectoarelor, considerând că, nu știu, arta voastră poate nu este suficient de matură pentru a fi arătată, dar aveți în spatele vostru un mentor foarte cunoscut, un om care vă este aproape și care vă ghidează pas cu pas, dincolo de familia voastră care vă susține evident în tot ceea ce faceți. Dar până ajunge să vorbim despre mentor și despre ceea ce creați astăzi, aș vrea să începem un pic să vorbim despre voi. Cine sunteți voi ca oameni în viața de zi cu zi, nu în viața artistică? Și ce studiați și de ce ați ales acest parcurs? Și Maria, o să începem cu tine. Eu sunt studentă la Universitatea de Arhitectură și Urbanism Ion Mincu în anul 4 și cumva tot timpul mi-am imaginat că sunt împărțită în trei, în minte, inimă și suflet, și pentru fiecare a trebuit să aleg câte ceva în viața asta. Așa că pentru minte am ales arhitectura, pentru inimă pictura, pictez de la vârsta de 5 ani, și pentru suflet scrisul. Tu ai lansat anul trecut o carte. Da. Aici avem o pictură pe care ai realizat-o cu ceva timp în urmă. Da. Acum te pregătești să devii arhitect. Dar cu arhitectura a cochetat și Teo până de curând. Da, eu am petrecut un an student la Universitatea Ion Mincu de la noi din București, în paralel fiind și student la Facultatea de Arte Plastice, la secția de sculptură, tot aici. Am realizat că, deși eu consideram că aș putea să fac două facultăți în paralel, totuși nu este cea mai inspirată idee și am decis să merg pe ceea ce mă pasionează și m-am dedicat mai mult timp către artă și către ceea ce mă face pe mine să mă simt împlinit. Și am ales până la urmă să continui cu sculptura. Ai ales sculptura, dar putem să spunem că sculptura te-a ales pe tine la un moment dat, pentru că aici pe masă avem prima ta lucrare. Da, aveam 15 sau 16 ani, nu mai țin minte exact, eram într-o vacanță în Grecia și întâmplător am intrat dar am intrat în atelierul unui sculptor. Și dânsul, îl chema Costas, cum îi cheamă pe majoritatea grecilor, și dânsul chiar avea o tabără în care pregătea copiii să lucreze, să învețe, să încerce să facă viață. Ei învățați să facă bazorelief. Bazorelieful este o placă pe care faci un obiect tridimensional. Adică nu are toate fețele. Faci doar partea de superioară. Și m-am dus acolo și mi s-a părut fascinant ceea ce face el și m-am rugat de el să mă lase și pe mine să fac ceva adevărat, nu doar un bazorelief. Bine, nu că n-ar fi artă adevărată în bazorelief, dar ceva tridimensional. Și la început mi-a zis că e imposibil, că nu se poate, că cum adică, că nu mi-a pus până aici niciodată. Și după ce am stat mult de capul lui și am reușit să-l conving să mă lase, exasperat mi-a întins un ciocan, o dată și mi-a zis, bine, apucă-te și vedem ce poți să faci.
Și după câteva zile de lucrat constant, am reușit să o dibui să fac acea mână, de care sunt destul de mândru. Este un pic puerilă, este viziunea unui copil, adică nu este perfect anatomic, nu știam, nu făcusem studii pe atunci, dar pentru ceva pe care nu mai făcusem niciodată, prima dată exprimându-mă în acest mod, a fost o experiență fascinantă și am realizat cât de pasionat sunt de acest lucru. Și tu ai făcut această lucrare fără ca sculptorul respectiv din Grecia să te ajute sau oarecum te-ai ghidat un pic? El, teoretic, m-a ajutat, mi-a făcut niște șansuri cu flexul. Adică, oarecum partea asta mai grea, mai... Nu, era frică să-mi dea flexul că mă tai. Să nu te tai. Da. Felul în care degroșezi scoți material în sculptura în piatră, faci niște șansuri, efectiv paralele sau perpendiculare una cu cealaltă, Ca să poți să intri cu de alta și să o spargi, pentru că nu ai cum să scoți o bucată efectiv din piatră așa. Nu se poate. Adică trebuie să-i faci niște tăieturi și vii în acele tăieturi micuțe să o crapi. Și acele tăieturi mi le-a făcut dânsul. Dar mâna în sine și nervurile de mână și detaliile... Uite, aici se văd detaliile, nu știu, venele care ies în evidență când încerci să pui mâna pe ceva, să ții ceva. Tu le-ai redat aici, uite, inclusiv unghiile le-ai redat. Da, acelea chiar sunt făcute de mine. Am folosit o freză, ca o freză de dentist, doar că foarte supradimensionată, cu niște capete, pe acelea chiar mi le-a dat. Și am făcut-o și... Dar ți-a arătat el cum să faci? Ți-a demonstrat ceva? Ți-a explicat tehnica? Dânsul m-a mers mai mult pe ideea de autodidact, adică mi-a zis să mă apuc și venea odată la o oră, 2 ore la mine să vadă ce făceam și se uita la mine și zicea, nu faci prost. Și mi-a arătat cum schimba un pic mâna și după pleca. Și mă lăsa să-mi dau eu seama de ce mi-a zis să schimb mâna și revenea ulterior și tot așa. Adică... un fel de sistem learning by doing și exact. să faci tu singur. Chestia asta mi s-a părut genială pentru că... ai învățat experimentând și mai repede. În ziua de azi sunt foarte mulți oameni care învață ceva, mai ales tinerii, punându-și foarte mult felul lor de a face acel lucru. Chiar dacă tânărul, copilul sau studentul sau elevul poate are metoda lui de a rezolva aceeași situație, aceeași problemă, aceeași chestie. Cum la matematică există 15.000 de moduri în care poți rezolva o problemă. Ei, nu chiar 15.000, 1, 2. Mă rog. Dar, da. Și mi-a plăcut acest lucru maxim, că a trebuit să mă lupt cu mine cumva, să scot ceea ce vedeam în ea. Și ceea ce simțeai tu, de fapt, în interiorul tău, acea emoție pe care ai vrut să o transmiți cioplind în piatră. Nu putem să spunem că atunci sculptai, dar a fost așa. Știi că și Marele Constantin Brâncuș tot așa a început. Deci, cine știe, poate că ți se deschid orizonturi frumoase în acest domeniu. Și ne întoarcem puțin la Maria și la povestea acestei prime lucrări. Am aflat povestea mâinii lui Teo, să aflăm povestea acestui tablou care este unul trist. Dar este o tristețe care are o poveste, o mare poveste în spate. Da, cumva se numește Pământul Plângător și m-am gândit la personificarea zeiței Pământ, Gea, și cumva felul în care privește lumea și plânge pentru ceea ce se întâmplă în jurul ei. Când ai făcut tabloul? În 2022, parcă. Și eu cumva pictez în ulei. De când sunt mică am învățat singură această tehnică și acest tablou este al doilea pictat după ce l-am întâlnit pe maestrul vostru. Da, pictorul. Poți să spui cine este? Ion Nedelcu și scenograf, care cumva de când am intrat în atelierul său și am avut discuții cu el, mi-a spus că în pictură nu trebuie să urmez niciun fel de regulă, că pot să fac tot ce simt și că limita este doar propria mea imaginație. Și atunci mi-a venit ideea asta de bazorelief, cum zice Teo, și cumva am vrut să fac ceva care să iasă din tablou, adică să nu fie doar... Să urmezi tridimensionalitatea pe care o urmează el în sculptură. Exact. Da, exact. Ion Nedelcu, cum este cunoscut sub numele de Ned, este într-adevăr mentorul vostru. Îl salutăm pe această cale și ne pare rău că nu a putut să fie astăzi în emisiune alături de noi, dar îl așteptăm cu altă ocazie.
El este cunoscut și pentru producțiile mari de televiziune la care a participat, dar iată, este ceva ce se întâmplă destul de rar în timpurile noastre, ca un maestru, ca o personalitate, un om care are atât de multă experiență și care se exprimă atât de frumos în diferite domenii, să mentoreze tineri, să mentoreze tinele generații, pentru că nu vă este profesor la facultate. Voi l-ați întâlnit în afara mediului universitar și el a acceptat să vă învețe din tainele acestei meserii, dar în același timp să vă încurajeze să vă urmați propria creativitate și să vă manifestați așa cum simțiți voi, fără să vă dea o direcție anume. Cum ai continuat după acest tablou? Tu ai spus că faci pictură în ulei și totuși ai făcut acest tablou tridimensional. Ai mai făcut altceva tridimensional după aceea? Sau... Acum lucrez, am tablouri care au anumite elemente tridimensionale și combin cumva partea asta de 2D cu 3D. Și am și tablouri care sunt doar pictură în tehnici mai clasice. Am văzut picturile tale pe care le-ai expus la festivalul de la Calatis. Și sunt într-adevăr foarte expresive, reușesc să surprinzi așa privirea și ochiul uman într-un mod foarte real și foarte expresiv în același timp. Și aș vrea să te întreb, pentru că, spre deosebire de Teo, care urmează studii în domeniul acesta artistic, tu te-ai axat mai mult pe domeniul real, pe arhitectură. Acolo este vorba mai mult despre forme, despre linii, despre volume, dar tu te exprimi prin pictură într-un mod cu totul distinct și reușești să surprinzi și să redai prin aceste tușe o emoție pe care omul o transmite prin privire. Cum reușești? Da, cumva ăsta este și sensul pentru care pictez. Vreau ca fiecare tablou pe care îl fac să trezească ceva în sufletul fiecărui om. Dacă știu că am atins măcar un suflet, înseamnă că mi-am îndeplinit misiunea. Și cumva acesta este motivul și pentru care scriu. Adică sunt niște părți atât de adânci și îngropate în mine încât nu pot să le neg. Adică ar fi ca o negare a ceea ce sunt. Arhitectura cumva am ales-o ca să descoper lumea asta, să mă împac cu ea în felul în care e și poate să schimb ceva și să combin alta mai departe cu arhitectura. Ai adus discuția în zona literaturii și avem aici pe masă, alături de prima mână a lui Teo, avem primul tău roman, primul volum dintr-o saga la care lucrezi deja de ceva timp. Oamenii ar putea să creadă că cine știe ce vârstă ai, dar tu ești foarte tânără și ai început să scrii încă din liceu, să-ți pui gândurile pe hârtie și să transformi acest jurnal, putem să-i spunem jurnal personal cu gândurile și cu trăirile tale, să le transformi într-un roman. Și te-aș ruga să vorbești tu despre acest prim volum, pentru că cred că reușești să surprinzi mai bine esența a ceea ce ai vrut să scrii decât o fac eu. Da, cumva aceasta este prima ediție a romanului Talior, care a fost lansată la Biblioteca Națională anul trecut. Și tot procesul meu de a scrie, de a înțelege de fapt ceea ce am scris, fiindcă am început la 13 ani să scriu, mi-a luat cam 8 ani. Am avut un vis, un tablou, că cumva de la pictură a plecat cumva totul și m-am trezit efectiv în lacrimi și vedeam acțiunea din mijlocul romanului, cum în fața mea exact ca un film se derula și n-aveam început, n-aveam sfârșit, dar m-a impactat atât de tare scena pe care am văzut-o, încât am spus că trebuie să fac cumva ceva cu ea. Așa că am luat un caiet și m-am apucat să scriu. Dar n-avea nicio legătură cu ceea ce văzusem. N-aveam nicio idee despre început, despre final și pur și simplu cumva prima variantă a acestei cărți mai mult s-a scris ea și eu cumva am descoperit în timp despre... Care este subiectul romanului? Saga se numește Legenda Sinelui și este vorba de fapt dincolo de povestea în care este încadrată despre călătoria Sinelui, despre războiul dintre minte, inimă și suflet, mai mult, de fapt, între minte și inimă și încercarea sufletului de a nu se pierde în lupta dintre cele două. Fiindcă tot haosul care este scris în carte sub formă de războaie este, de fapt, un dezechilibru interior care e reflectat
în exterior. Da, să le spunem telespectatorilor noștri că vorbim despre o metaforă aici, Da. războiul dintre minte, inimă și suflet. Nu este la modul propriu, evident, dar acesta este modul tău de a te exprima prin cuvinte și în scris, de a transmite lumii ceea ce simți sau, mă rog, ceea ce îți imaginezi în legătură cu personajele din carte. Dar cred că cel mai important este vorba despre călătoria sinelui tău în această lume și despre ceea ce descoperi tu și cum vezi tu lumea prin trăirile tale interioare. Da. Și cumva, nu știu, lumea tot timpul așteaptă în anumite momente un erou care să o salveze. Și mi-am dat seama că fiecare dintre noi, de fapt, suntem acel erou. Fiecare dintre noi am primit foarte mult în viața asta, adică cumva suntem compleți și dacă ne găsim echilibru interior și totul în exterior se schimbă. Exact, și prin acest echilibru interior al nostru putem să ne manifestăm într-un mod frumos în comunitatea din care facem parte și să facem bine acolo, să aducem un plus de valoare sau măcar să nu facem rău. Dacă, probabil că nu suntem în fiecare zi și în fiecare secundă a vieții noastre în cea mai bună formă, dar atunci când suntem să aducem un plus de valoare și să ajutăm acolo unde putem. Da. Este lăudabilă această manifestare artistică a ta și cred că povestea ar putea să ajungă în atenția tinerilor din ziua de astăzi, pentru că ar avea un exemplu, ar avea ceva de învățat din ceea ce încerci tu să exprimi, care de fapt este ceea ce tu trăiești, ceea ce simți și atât așa, în acest mod poți tu să arăți lumii ce poți să faci, de ce ești capabilă. Așa cum ai spus, în fiecare dintre noi este un erou și în Teo este un erou și știu că visul lui este să devină un mare sculptor și pentru asta lucrează intens, motiv pentru care jos avem ultima ta lucrare. Da, este ultima mea lucrare pe care mi-a luat o pasiune. Este o inimă, pasiune, destul de clișeu, destul de logic dacă te uiți la ea, dar reprezintă practic tot ceea ce încerc eu să scot la iveală cu ceea ce fac. Înainte să mă apuc să lucrez din nou din piatră, eu am petrecut primul an la Facultatea de Arte Plastice, făcând tehnicile clasice, academice, pe care te învață domnul profesor, cadru universitar și de asta a trebuit și să lucrezi tu singur ca să cumva să reușești să redai ceea ce simți, dar în felul tău, în modul tău, nu prin tehnicile clasice, nu, pe care se predau în școală. De asta am ajuns și să dau din nou la arhitectură. Eu am ajuns la sculptură, cumva neintrând unde am dorit. A fost o întâmplare. Eu am dat la arhitectură când am terminat liceul în 2023, cred. Am terminat liceul și am dat la arhitectură și am intrat la o subsecție. Eu am vrut să dau la generală și am intrat la design de produs. Și nu am vrut să mă duc la design de produs. Considerai că nu te reprezintă domeniul. Eu doream să stau în acasă. Nu m-am înțeles cu mama să stau în acasă, că m-am zis că mă pierd, că nu o să-mi recapăt ritmul, ceea ce e foarte adevărat, adică acum sunt mândru că n-am făcut asta. Dar pe atunci eram destul de revoltat și până la urmă am ales sculptura pentru că știam din experiența mea în Grecia că mi-a plăcut și că poate să-mi placă acolo. Și primul an pe care l-am petrecut la sculptura și am spus mai devreme a fost cu modelaj, cu niște chestii experimentare, artă modernă, ready-made-uri. Poate părea să știi că care nu mă regăseam atât de mult. Nu te regăseai, dar să știi că eu pot să spun din propria experiență, pentru că sunt un om care a studiat toată viața, am studiat în mai multe domenii și chiar și în prezent sunt doctorand la muzeologie și este un domeniu pe care nu l-am mai studiat în trecut, deci nu are nicio legătură cu zona de comunicare sau de drept pe care eu am studiat-o până acum. Dar pot să-ți spun că chiar și acolo unde ți se pare că nu te regăsești, toate acele elemente fac parte din istoria domeniului respectiv și la un moment dat îți vei da seama că au avut un rost.
fac parte din logica lucrurilor și acele informații și acele experiențe de atunci îți vor fi folositoare la un moment dat. Știu că poate părea ciudat și mie mi se par anumite lucruri inutile la un moment dat, dar nu sunt deloc inutile. Și tot parcursul acesta de învățare are o logică și tu ești pasionat și te grăbești și vrei să faci lucrurile și să ajungi la nivelul pe care ți-l dorești tu, să te exprimi așa cum îți dorești tu, doar că oarecum uneori trebuie să așteptăm să se așeze lucrurile așa cum trebuie să se întâmple și te-ai întors la arhitectură la un moment dat ca să te convingi că nu e locul tău acolo. Da, exact. După anul întâi am dat din nou la arhitectură, de data asta am intrat și n-am renunțat la facultatea de arte plastice, că eram anul 2, m-am gândit că sunt 3 ani, în cel mai rău caz mă chinui puțin, o să am dublă licență, nu e un lucru care strică. Și am ajuns să petrec fiecare zi, de la 8 dimineața până la 9-10 seara în facultate, prima jumătate a zilei la prima facultate, a doua jumătate la a doua facultate, la atelier. Și a ajuns ca sculptura și atelierul de sculptură la care lucram să fie locul meu în care de pace, de liniște. Chiar dacă înainte nu-mi plăcea atât de mult, acum devenise oaza ta de fericire. Exact, da. Mă duceam acolo și mă simțeam atât de bine, eram atât de liber, adică față de un loc în care totul este foarte bine organizat, este foarte constrâns, este foarte mental, foarte aplatizat. Foarte bine structurat. Da. Un spațiu în care ești liber să te exprimi cum vrei tu este ca o gură de aer curat, ca să zic așa. Și cam în semestrul al doilea, pe la jumătatea semestrului al doilea, am decis că nu prea îmi place ce fac la arhitectură și că nu mă văd continuând pe acest domeniu în viitor și m-am gândit, ok, ce-ar fi ca eu să-mi dedic tot timpul pe care îl petreceam oricum în cealaltă facultate către ceea ce mă pasionează și să o fac cum trebuie, adică să nu mai fac lucrurile cu da, exact. Noi ca tineri, în calitate de tânăr, nu știu dacă sora mea se încadrează, dar o să vorbesc pentru nume propriu. Da, exact. Tindem să fim vânduți de ideea asta că avem timp, că o putem face mai încolo, că nu contează, că poate merge și așa, că avem timp să evoluăm mai târziu, dar adevărul e că toți oamenii care au ajuns mari și care au reușit să facă ceea ce și-au dorit și să aibă un nume și să fie acolo, au început de când erau tânări, de când încă aveau putere, de când încă aveau capacitățile necesare să lucreze mult, să nu mai aveau responsabilitățile unui om adult. Adică am realizat lucrurile acestea și cumva s-a născut ceva în mine care spunea că nu vreau să-mi pierd șansa. Da, tu ai văzut în sculptură și în partea aceasta în prima facultate la care ai mers și la care ești încă student, ai văzut oricum drumul tău. Și știi cum se spune, când Dumnezeu închide o ușă, deschide cu siguranță o fereastră și ușa închisă de la arhitectură a fost fereastra de la Universitatea de Arte. Da, a fost ceva ce nu-mi imaginam. Adică dacă eu sunt o persoană care a făcut matematică informatică, mie îmi plăcea fizica, îmi plăcea matematica. De științele exacte. Da, dacă mă întrebai când eram în liceu ce să fac după ce termin liceul, aș fi zis că poate să mă duc la fizică la facultate, că îmi plăcea foarte mult. Cumva, în timpul liceului m-am gândit că m-am mutat către arhitectură, că știam că îmi place totuși și partea asta empirică, sentimentală, de exprimare. Și cumva de la arhitectură am ajuns la complet artă. Da, la artă completă, la modul acesta de exprimat. Arta în sine este nevoia de a fi auzit. Mi se pare că toți artiștii au ceva ce poate e născut sau poate e descoperit după mult timp pe acest pământ, care trebuie auzit sau ei simt că trebuie auzit. Este adevărul lor, care trebuie împărtășit. Nu trebuie neapărat împărtășit la un nivel monumental, dar să fie auzit de persoanele care ar trebui să le audă. Adică să te adresezi publicului tău, pentru că până la urmă fiecare artist își găsește publicul său și chiar dacă nu îl găsește în timpul vieții, cu siguranță după trecerea în eternitate se găsesc și oameni care să admire și care să aducă pe fiecare artist în parte la nivelul pe care îl merită.
Noi am ajuns la finalul primei părți în care v-am avut invitați pe voi. Vă mulțumesc frumos pentru prezență. Vă doresc mult succes în continuare în carierele voastre și nu trebuie să vă simțiți dezamăgiți, chiar dacă la un moment dat veți simți nevoia să vă schimbați drumul, să explorați și alte sfere artistice sau științe exacte, orice alegeți voi. Nu este nimic greșit și cred că fiecare tânăr ar trebui să înțeleagă din povestea voastră că a-și explora creativitatea și a se manifesta așa cum simt ei, într-un mod autentic, într-un mod real, este un lucru foarte bun și îi ajută să-și dezvolte personalitatea într-un mod armonios și să devină adulți sănătoși, atât la minte, la trup și la suflet, așa cum spui tu, Maria. Și cumva să devină, nu știu, oameni care să clădească în această societate și să o facă mai bună decât este ea acum. Doamnelor și domnilor, suntem la jumătatea emisiunii noastre. Vom lua o scurtă pauză de publicitate, după care revenim alături de o nouă invitată. Food. We believe that food has extraordinary power in our lives. The power to feed, to nourish, to comfort, to bring families together, to unite people of all backgrounds, to help us celebrate both monumental and small life moments, to put smiles on our faces, and even the unique power to heal. Food innovation is energy for good, and that is why we are constantly striving to grow our positive impact with the creation of innovative food solutions that promote health and well-being, and steadily move businesses, customers, people, and the planet forward. Puratos, food innovation for good.
Am revenit, doamnelor și domnilor, chiar aici, la Muzeul Național al Literaturii Române, în mijlocul expoziției Royal, în care sunt prezentate opere de artă inspirate din viața și activitatea Reginei Maria și avem o nouă invitată în cea de-a doua parte a emisiunii de astăzi și anume pe doamna Georgiana Jaba, care este bucureșteancă, dar este foarte legată de locurile natale ale părinților săi din zona Bucovinei și a venit astăzi cu o poveste frumoasă pentru noi, povestea satului Rotunda. Bună seara și bine ați venit! Bună seara, mulțumesc foarte mult pentru invitație, mă bucur să fiu aici și este o onoare pentru mine. Aș vrea să le spunem telespectatorilor de ce o bucureșteancă se întoarce la rădăcini, la rădăcinile familiei sale și simte această nevoie de a promova satul românesc. Exact cum a spus și dumneavoastră mai devreme, părinții mei fiind de acolo, eu toate vacanțele, copilării mele le-am petrecut acolo la bunici. Trebuie să recunosc că atunci, copil fiind, mă bucuram poate de natură și de tradițiile de acolo, dar nu conștientizam adevăratul potențial al satului Rotunda. Însă acum privesc totul cu alți ochi. Mi-am dat seama că acolo există posibilitatea de a face turism rural, există posibilitatea de a-l dezvolta foarte mult din punct de vedere cultural, artistic și mai ales social. Și atunci, având cumva o experiență din area mea profesională, am zis că, ok, este cazul să o implementez și să aduc și acolo îmbunătățiri și mai ales să creștem calitatea vieții atât oamenilor în vârstă din sat, dar și tinerilor. Vorbeați despre dezvoltarea turismului rural și despre dezvoltarea și promovarea acestei părți artistice și culturale specifice Bucovinei. Ce este, nu știu, aparte în satul Rotunda? Pentru că dacă ne referim doar la cadrul natural, toată România este frumoasă și în orice colț din această țară binecuvântată de Dumnezeu o să găsim peisaje frumoase, o să găsim colțuri de natură care să ne bucure sufletul. Ce este deosebit în satul Rotunda? De ce să vină oamenii acolo? De ce să își îndrepte privirea către această zonă care, dacă ne raportăm la București, este oarecum departe? Este departe, într-adevăr, dar eu spun că tot efortul merită. Cred că comoara principală a satului Rotunda este reprezentată chiar de oamenii satului, mai ales cei care duc în continuare o viață simplă, autentică și mai ales aceia care încă mai sunt în viață și ne pot împărtăși povești și amintiri neprețuite despre trecut. Un exemplu este chiar veteranul satului, domnul Ilie Hurmuzache, care anul acesta chiar a împlinit vârsta venerabilă de 100 de ani și am fost onorată să-l cunosc, să-i aud poveștile și să-i văd în ochi bucuria și prețuirea față de viață, o bucurie foarte simplă. Dânsul este cunoscut de toată lumea din sat ca fiind un om vesel care toată viața a făcut naveta, dar nu oricum, ci cântând atât doine cât și melodii populare. O altă comoară a noastră este reprezentată de tinerii flăcăi din sat. Aceștia, chiar dacă sunt plecați în alte țări, în perioada Revelionului, în perioada sărbătorilor de iarnă, revin cu mare drag acasă pentru a duce mai departe tradițiile pe care le păstrează vii an de an, precum jocul căldărarilor și jocul urșilor de la Rotunda. Sunt niște, în zona Moldovei are foarte multe tradiții și foarte multe obiceiuri, doar că fiecare sunt diferite. De la un sat la altul diferă foarte mult, mai ales de la o zonă la alta. Și anul trecut chiar am fost surprinsă și am avut bucuria să fiu contactată de un domn care a venit tocmai din Maramureș ca să filmeze tradițiile noastre. Adică și ei la Maramureș chiar au foarte multe tradiții, dar se pare că a vrut să vadă și cum este la noi în zonă. Eu sunt convinsă că este foarte frumos. Din ceea ce spuneați, să înțelegem că jocul urșilor, de exemplu, cunoscut în zona Moldovei și jocul acesta a ajuns chiar și la București. Vreți să spuneți că la Rotunda se joacă diferit decât, nu știu, la Vatra Dornei? Da, bătăile dobei sunt altfel, strigăturile sunt altfel.
Am înțeles. Deci este ceva ce s-a dezvoltat local, specific pentru comunitatea din Rotunda. Apropo de comunitate, câți locuitori mai sunt aproximativ? Câți locuitori sunt în sat? În satul Rotunda sunt aproximativ 2300 de locuitori. Este totuși un sat mare, dacă vorbim așa la nivelul de populație. Este un sat care este afiliat orașului Liteni, din județul Suceava, deci este cumva partea unei comunități mai mari. Și asta ar putea să fie un avantaj în a-l promova și în a-l poziționa și din punct de vedere logistic, pentru că, ok, îl promovați, vin turiștii și din țară și din străinătate, oamenii sunt curioși să vadă ce se întâmplă acolo, dar au nevoie de niște facilități, de cazare, de mâncare, de a-și rezolva aceste necesități zilnice. Cum stați la capitolul acesta? Aici încă lucrăm, de aceea anul acesta am și fondat Asociația Rotunda de Poveste pentru a putea să ne organizăm mult mai bine și a crea o comunitate în jurul acestei asociații care să ne ajute să dezvoltăm satul din punct de vedere turistic. Într-adevăr, cu partea de cazare în sat momentan nu există posibilitatea oficială de a primi oaspeți, dar pe viitor ne dorim chiar să amenajăm un centru cultural care să ne ofere spațiul necesar pentru a dezvolta evenimente educative, culturale, atât pentru locuitorii satului, cât și pentru vizitatori și, bineînțeles, acest centru să ofere și posibilitate de cazare. Să înțelegem că nu există pensiuni, așa cum s-au dezvoltat în celelalte zone turistice din România. Nu știu, pensiuni, o margarete, două margarete, acolo omul să vină și să trăiască oarecum, să simtă pe pielea lui cum este să trăiască în satul Rotunda, să doarmă într-un pat, nu știu, poate cu saltea de paie încă, să simtă mirosul de lavandă în cameră sau, nu știu, de mușețel, de flori de tei, cum obișnuiesc oamenii de la sat să adune florile astea medicinale și să le usuce, să le aibă pentru ceaiul peste iarnă. Să simtă turistul o experiență autentică, ca și cum ar trăi acolo. Nu avem această posibilitate acum. În momentul de față, în satul Rotunda nu există o asemenea posibilitate, o asemenea pensiune sau casă tradițională deschisă turiștilor, dar de aceea am și înființat asociația ca să începem să lucrăm și să facem un demers în acest sens. Tinerii, să spunem, sau cei mai tineri dintre localnici își doresc acest lucru, sunt dispuși să facă astfel de investiții, nu știu, să dezvolte această zonă antreprenorială, turistică? Eu sunt convinsă că da, pentru că când am fondat, de fapt când am început proiectul acesta Rotunda de Poveste, eu pur și simplu am început să postez pe social media, pe o pagină numită așa, momente de acolo, din viața satului, viața simplă a satului, autentică, și nu am spus nimănui că eu sunt cea care a făcut proiectul, pentru că, în primul rând, am vrut să primesc un feedback real și autentic din partea oamenilor care, ok, nu știe nimeni cine a făcut acest proiect și mai ales familia, dacă ar fi știut, oricum m-ar fi susținut, că așa este familia. Și atunci am avut o mare bucurie să văd că oamenii s-au strâns la oaltă și chiar au început să susțină și au fost foarte plăcut surprinși că cineva a început să facă aceste lucruri. Și chiar primim mesaje de la persoane care au fost născute în sat, dar s-au căsătorit și au plecat în alte colțuri ale țării și ne urmăresc cu drag și au spus că își doresc să vină și să viziteze. Și să retrăiască da. Clipele copilăriei și să redescopere locurile natale. Tocmai de aceea este nevoie de aceste pensiuni și de aceste spații de cazare și de recreere și de cămin cultural în care se poate întâmpla activități, ca cei care își doresc să vină și chiar să poată să stea acolo. Pentru că, nu știu, probabil că pot să meargă în orașele apropiate, dar experiența nu este aceeași. Da. Și să mergi la Rotunda ca să-l asculți pe bătrânul de 100 de ani sau ca să vezi jocul acesta al urșilor și să dormi la Iași sau la Rădăuți, cred că își pierde un pic din farmec toată experiența. Da, exact, așa este. Cămin cultural există, dar dorința noastră este să creăm un centru unde să fie un spațiu în aer liber, deschis, unde să avem și acest loc de cazare, să avem un cuptor făcut, amenajat în curte din acela, făcut din lut pe lemne, unde să putem să oferim și bucatele tradiționale.
să coaceți pâinea așa cum Da. o făceau străbunicile noastre. Da, încă mai sunt doamne în sat care procedează așa, coc pâine, colaci, plăcinte în cuptoarele cu lemn afară. Și încă mai sunt și căruțe, adică oamenii încă folosesc căruțele, chiar și post de transport pe distanțe lungi, dar și pentru a-și desfășura activitățile gospodărești. Din punct de vedere al transportului, că tot ați adus acum în discuție acest subiect, cum se călătorește în zonă? Cum este infrastructura rutieră? Există, nu știu, transport în comun? Există legături dese, nu știu, între localitate și orașele mai mari? Cum se descurcă localnicii din punctul ăsta de vedere? În orașul Liteni, cel de care aparține satul Rotunda, există o gară și atunci majoritatea oamenilor călătorește chiar la muncă în oraș. În Suceava fac naveta cu trenul, asta în cazul în care nu au o mașină personală. Și cu căruța unde se duc? Cu căruța se duc de la Rotunda la Liteni, la piață, la cumpărături, la farmacie. Care e distanța? Undeva la 5 km. Deci sunt relativ aproape. Ar putea să da. meargă și cu bicicleta dacă Da, păi la un unii merg moment și dat. cu bicicleta sau chiar și pe jos în plimbare. Chiar și o plimbare, da, dar ca și plimbare e plăcută, dar ca să vii cu cumpărăturile de la piață nu cred că e chiar atât de plăcut și pentru cei mai vârstnici cu siguranță nu este nici sănătos să procedeze așa. Să ne întoarcem un pic la zona aceasta de tradiții și de obiceiuri și de datii străvechi, care cu siguranță, așa cum ne-ați spus, se păstrează la Rotunda. Și poate că se păstrează și din acest motiv, că nu a fost o comunitate expusă în totalitate modernismului. Ce se mai păstrează și ce obiceiuri sunt cel mai adesea, nu știu, aduse în comunitate și retrăite și cu ce ocazii, la ce sărbători? Pe lângă obiceiurile deja menționate de anul nou, la noi încă se fac nunțile tradiționale, care durează de 3 zile și 3 nopți? Nu neapărat 3 zile, durează o zi întreagă. Doar că, la fel, mirele merge acasă la naș, apoi merg împreună la mireasă, acolo se face luatul miresei, se pune o masă pentru invitați. Se mai îmbracă în straie tradiționale la nuntă? Unii se îmbracă și încă se spun strigături în urma mirilor în timp ce merg pe jos spre biserică sau chiar spre cămin. Am înțeles. Deci acest ritual al căsătoriei este o parte din tradiția locului. Am văzut că ați făcut un hram al satului, care nu știu dacă este același cu hramul bisericii din sat, de Sfânta Maria Mare pe 15 august și ați marcat cumva această sărbătoare într-un mod frumos, cu povești, cu hore, cu un festival, am putea să-i spunem, pentru că ați recreat acolo foarte multe lucruri, foarte multe momente din viața de zi cu zi a străbunilor noștri. Și cred că prima ediție a fost anul trecut a acestui hram. Vă rog să ne povestiți, să ne dați mai multe detalii despre eveniment în sine și despre ce a adus nou pentru comunitatea din Rotunda. Într-adevăr, am organizat acest eveniment anul trecut, un eveniment și a fost mai mult decât o horă, cum se făcea odată, horă de care nu s-a mai făcut în satul nostru de mai bine de 30 de ani. Mie îmi place foarte mult să mă implic și să ajut comunitatea și anul trecut, din întâmplare, am aflat că un localnic dorește să organizeze acest eveniment și atunci, evident că m-am alăturat cu inima deschisă și așa am ajuns să fac echipă cu Ovidiu Tănăsuc și Liviu Neamțu. Noi trei am fondat împreună Asociația Rotunda de Poveste, iar la hramul satului Rotunda a fost o comemorare a amintirilor și a tradițiilor de altă dată. Am avut invitați soliști de muzică populară, dar și voci frumoase, tinere de acolo locale pentru a le face cunoscute. Am mai avut și o expoziție de obiecte și meșteșuguri vechi, pentru că sunt unele unelte despre care nici eu nu știu, dar mai ales generațiile mai tinere. A fost și un moment de istoria satului Rotunda, pentru că nu cu mult timp în urmă am descoperit poate tezaurul satului Rotunda. Este vorba despre monografia etnografică a satului Rotunda. Este o carte
pe care domnul colonel în rezervă Gheorghe Mihailov ne-a lăsat o amintire. Acesta s-a născut în satul Rotunda, dar viața l-a purtat tocmai până la Oradea, unde din păcate a decedat în anul 2017. Dar este o carte despre care multă lume nu știa din sat și am ținut foarte mult anul trecut să o fac cunoscută și să povestesc puțin din istoria satului, sat care datează încă din anul 1463, acesta fiind anul de documentare atestată. Foarte interesant. Și de când datează această monografie? De când o avea, când a fost editată? Ea a fost publicată în anul 2009, la Oradea. Deci este o carte relativ recentă și probabil că cineva, înaintea dumneavoastră, a documentat povestea satului și a lăsat-o în scris. Era chiar domnul colonel? Sau? Da, chiar domnul colonel. S-a bazat pe experiența dânsului de peste 80 de ani de viață și plus că a avut discuții cu foarte mulți săteni de acolo din sat. Cum este colaborarea cu autoritățile locale, cu primăria, cu Consiliul Local? Presupun că sunt dornici să își promoveze zona și să atragă mai multă bunăstare pentru localnici. Cum ați colaborat și ce proiecte de viitor gândiți împreună? Până acum, într-adevăr, am avut o colaborare frumoasă, nu am întâmpinat dificultăți. Anul trecut, chiar primarul orașului Liteni, domnul Tomiță Onisi, chiar a fost deschis când a aflat că noi ne dorim să facem acest eveniment și am avut susținerea dânsului încă de la început. Și hramul se va repeta și anul acesta, la fel pe 15 august. Vă așteptăm cu toții în număr cât mai mare, este deschis tuturor. Și din nou anul acesta ne este alături și ne ajută ca acest eveniment să aibă loc la Căminul Cultural din sat. Bineînțeles că pe viitor ne dorim ca această colaborare să se dezvolte și mai mult și împreună să putem să aducem și mai multă plusvaloare întregii comunități. Ați identificat, nu știu, o sursă de finanțare europeană, guvernamentală, locală, județeană, proiecte, nu știu, pe care să le dezvoltați într-un parteneriat public cu instituțiile locale și privat, cu asociația dumneavoastră sau, nu știu, poate se alătură și alte organizații interesate de această dezvoltare culturală și turistică? Până acum urmăream îndeaproape grupul de acțiune locală din care noi facem parte. Sincer, mi-a dat o idee foarte bună, pentru că eu nu m-am gândit să ne asociem cu cineva, cu primăria sau nu știu, poate cu organizații cu mai multă experiență, care au o vechime mai mare. Exact, să ne asociem și să facem ceva împreună, pentru că noi, fiind un ONG recent înființat, nu suntem eligibili, pentru că majoritatea cerințelor sunt de a fi istoric și de a avea vechime și eventual și experiență în a derula proiecte europene. Așa este. Da. Și dacă tot vorbim de capitolul acesta de idei și, nu știu, de contribuție pentru zonă și de colaborare cu alte asociații, poate reușiți să puneți satul Rotunda pe o hartă, pe un traseu turistic, să fie inclus într-un circuit, poate cu alte zone mai dezvoltate, nu știu, este zona mănăstirilor acolo, poate legați cumva într-un circuit din acesta care să atragă mai multă atenția și să aducă mai mulți oameni pe drumul acesta care traversează Rotunda. Da, cu siguranță includerea satului Rotunda pe un astfel de ghid turistic este printre obiectivele noastre. Ne dorim foarte mult să organizăm trasee, astfel încât oamenii să se bucure de valorile și de peisajele autentice ale unui sat românesc, să facă o vizită la stână și să deguste produse locale, să meargă cu căruța și, de ce nu, chiar să trăiască o zi autentică, să meargă la câmp, să facă treabă exact cum oamenii încă mai fac la sat. Și mai lucrează manual acolo sau e totul automatizat, nu știu, cu tractoare, cu... Unii au și tractoare, dar se lucrează încă și manual. Da, deci oamenii încă mai folosesc furca, sapa, grebla, nu știu, merg să strângă fânul cu furca manual? Da? Facă pizze de fân. Da, într-adevăr o experiență autentică care ne aduce aminte de copilărie a celor mai vârstnici dintre noi și care poate și să fie o experiență plăcută și pentru copiii noștri, pentru că de la București este mai greu să trăiești aceste experiențe.
Ce proiect aveți imediat? Vă spuneați că pe 15 august o să sărbătoriți din nou Hramul Satului. Ce aveți în program pentru această sărbătorire? La Hramul Satului, la fel ca anul trecut, vor fi prezenți interpreți de muzică populară care să aducă bucurie și voie bună în sat, să aducem oamenii din nou la oaltă. De asemenea, mi-aș dori foarte mult să realizăm un atelier creativ de, nu știu, poate cusut pe etamină, diverse flori tradiționale, atât pentru copii, dar cât și pentru adulți. Se mai cosi în zona dumneavoastră? Se mai produce ceva în zona aceasta de port popular, manual, evident? Mai sunt doamne care cos, care țes? La noi în sat aveam un cojocar al satului care din păcate nu mai este printre noi. Dânsul cu ceva ani în urmă făcea florile manual, dar de bună vreme fiind cu o vârstă mai înaintată nu mai vedea foarte bine și atunci a început să cumpere flori gata făcute. Dar la noi în sat nu este cineva care să coase ei manual. Iar din zona aceasta de manualitate, de, nu știu, dincolo de cusut, nu știu, cojocar, ați spus că nu mai este, nu știu, de mărgelit, de creat bijuterii, de creat, nu știu, sculptură, zona de cioplit în lemn, în piatră. Există cineva care să mai facă astfel de activități manuale? Acum nu este și din câte știu, nici nu cred că a fost în istoria foarte recentă. Știu că încă mai este un domn care potcovește caii. Deci asta încă mai avem atelier de... E nevoie pentru că oamenii au căruțe și le folosesc, atunci și căluții trebuie să fie potcoviți ca să poată să-și facă treaba. O poveste interesantă și felicitări pentru această inițiativă de a înființa un ONG, iată, care să promoveze satul Rotunda de către oameni care nu locuiesc acolo, care sunt legați, mă rog, prin amintiri de satul respectiv, dar care nu trăiesc acolo și nici măcar nu sunt aproape. Cred că România are nevoie de mai multe inițiative de acest fel, pentru că populația de la sat devine din ce în ce mai bătrână și oamenii poate că nici nu-și doresc să se implice atât de mult la o anumită vârstă, nu mai vor să aibă, nu știu, de învățat de la tehnologie, nu doresc să se digitalizeze atât de mult încât să reușească să ajungă în văzul și la urechile întregii lumi. Și inițiativele tinerilor ca dumneavoastră și ale unor astfel de organizații sunt mai mult decât lăudabile și necesare, iată, ca să nu pierdem totuși din aceste valori care cumva se sting împreună cu oamenii care la un moment dat au practicat sau au trăit anumite momente și au practicat anumite meserii și anumite meșteșuguri din acestea manuale. Vă mulțumesc frumos pentru invitație, vă așteptăm și cu altă ocazie, cu proiecte noi și cine știe, poate la anul o să ne spuneți că ați reușit să obțineți o finanțare și să construiți o pensiune sau să transformați o casă locală într-o pensiune, astfel încât oricine își dorește să ajungă acolo să trăiască această experiență autentică. Doamne ajută și eu vă mulțumesc foarte mult! Mult succes în continuare. Doamnelor și domnilor, noi am ajuns la finalul emisiunii noastre. Le mulțumesc colegilor mei pentru susținere, Cristian Ambrozie de regia tehnică și Radu Iorciulescu pentru montaj. Mulțumesc colegii mele Valentina Efrim pentru make-up și coafură. Ținuta mea este creată de mine, poartă semnătura Artistry by Mioara Iorciulescu, iar bijuteriile pe care eu și invitata mea din cea de-a doua parte a emisiunii le-am purtat, sunt create de Victoria Semen, designer de bijuterii, colegă din Academia de Artă Handmade București. Mulțumim partenerului nostru, Puratos România, pentru sprijinul acordat în realizarea acestei a doua serii de emisiuni. Vă dau întâlnire duminica viitoare de la ora 20 și până atunci vă spun ca de obicei, nu uitați să trăiți frumos în fiecare zi.